Vinerea patimilor, în tăcerea grea a cerului înstelat, îngerii cântă și vărsări de sânge cad. În Golgota cea sumbră și fără de păcat, un mântuitor cu dragoste pe cruce-i tras. În suferință strigătul său se aude în văzduh, păcatul și durerea lumii în sufletul său îl adună. În tăcerea grea, el moare pentru a ne salva. Vinerea patimilor, zi tristă și sfântă, eternitate rămână. Sub stindardul iubirii, el se dăruie fără rezerve, pentru că noi oamenii să fim eliberați de lanțurile păcatului. Prin rănile sale, izvorăște har și vindecare. Vinerea patimilor, oglinda iubirii divine, o vedem strălucind. O, ce jertfă sfântă, ce culme de sacrificiu! Vinerea patimilor ne reamintește de harul infinit, să ne înclinăm cu umilință și recunoaștere în fața lui, căci prin moartea sa ne-a adus viața veșnică și iubirea fără sfârșit. Căci prin moartea sa ne-a adus viața veșnică și iubirea fără sfârșit. Amin.